Balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragilor, la etalarea despre provocarea și surpriza lunii mai. Începem cu provocarea, să vedem care este ea și cu ce vine la pachet. 7 de spade, wow, atenție! Provocarea este pe parte de acum poate fi din exterior, iar pentru alții dintre voi pot fi anumite evenimente care să-ți arate că te autosabotezi. Pentru alții dintre voi sunt persoane cu interes în ceea ce vă privește. Există cineva care, uite, interesul poartă fesul în ceea ce te privește. Pentru că, pe lângă provocare, întrebarea este la ce trebuie să fii atent în luna mai. Și aici ți se spune, fii atent dacă există acțiuni de ale tale cu care te autosabotezi sau uite-te în exterior și vezi ce interese au alții care încearcă să te păcălească, să te ducă de nas, să te manipuleze, să te ducă cu zăhărelul într-un fel sau altul. Hai să vedem cu ce vine acest 7 de spade. 8 de cupe. Interesant. Pași de cupe. Și au mai sărit două cărți. 9 de monede și înțeleptul eremit. Dragii mei, dacă vorbim despre tine, că tu ești cel care vei fi provocat să te vezi, să te observi, că te autosabotezi singur. Ce are de văzut acest autosabotaj? Are legătură cu faptul că poate ai căzut într-o zonă de confort, într-o lene, așa, cumva. Nu mai am chef să fac nimic, visez eu aici la ceva, însă nu acționez. Da? 8 de cupe acționează, iese din zona de confort. Însă, dacă vorbim de autosabotare, poate fi, pe o parte, pentru unii dintre voi, lenea, nu ies din zona de confort sau n-am chef să fac aia, eu am așa un plan cândva, undeva să se împlinească, însă e la nivel așa de iluzie. Și aici avem imaginea persoanelor adulte, deci aici nu vorbim despre copii inocenți, aici nu vorbim despre adolescenți în această etalare, vorbim despre persoane adulte care își doresc să trăiască pe undeva, hai să zicem, pe picior mare sau își doresc să trăiască din resursele proprii sau pe picioarele lor, însă comportamentul infantil și ieșirea din zona de confort, lenea, trag mai mult în jos decât în sus. Așadar, atenție dacă tu ești propriul sabotor în sensul ăsta. Poate exista o altă imagine a sabotării. Mă autosabotez fiind o persoană foarte, hai să spunem așa, creativă și curioasă, care iese constant din zona de confort, însă această ieșire, sunt în căutarea unui ideal, poate fi o armă de autosabotaj. Pentru că aici alerg după un ideal și eu nu-mi dau seama că este un ideal. Și atunci mă autosabotez. Fac investiții proaste din punct de vedere emoțional, fac investiții proaste din punct de vedere financiar și nu ajung să fiu pe picioarele mele și să mă maturizez. Da? Poate fi și asta. Să mă maturizez și din punct de vedere financiar și din punct de vedere emoțional, că nu are importanță despre ce vorbim, însă voi știți, dacă vă autosabotați, provocarea pe acolo vine. O să vă autosabotați și în această lună, mă refer.
Dacă vine din exterior, că este întrebarea la ce trebuie să fii atent. Fii atent la persoanele care știi sau le miroși că au un interes față de tine, că încearcă să te vrăjească sau să te manipuleze într-un fel sau altul. Aici ca și cum fugi, pentru că tu ai intuiție. Fugi de persoanele astea care le vezi că vin cu o mască de un zâmbet din ăla, ai, eu am un simț să simt persoane, cum spun, să intuiesc care sunt persoane, nu că intuiesc, am trecut prin experiențe care mi-au arătat o anume imagine a unor persoane care sunt atât de dulci și de amabile și vor să-ți facă, să-ți demonstreze cu așa foarte mult, să-ți demonstreze că, vezi, Doamne, sunt cele mai bune persoane și că vor să facă o grămadă de lucruri bune pentru tine. Aici, atenție la aceea care intuiția ta îți spune fugi, fugi, nu asculta ce zice persoana asta. Poate că nu ești obișnuit să fugi de acest gen de persoane și poate de foarte multe ori cazi în capcana acestor persoane. Însă aici e vorba despre ești provocat încă o dată. Va apărea o persoană în viața ta în această perioadă care va avea un interes față de tine. Fii atent la ce vrea acea persoană de la tine. Poate să fie un interes emoțional, să te îmbărlige, nu știu. M-am îndrăgostit de tine de nu mai pot, vrăjală, da? Pentru că aici există ideea de a scuturat căciula și a plecat, ca să ne înțelegem, da? Dacă tu ești pregătită să fii păcălită din nou, este alegerea ta. Însă aici ca și cum ți se spune, ok, tu trebuie să ai o mândrie. O mândrie. Și să acționezi, nu din mândrie, ci din înțelepciune. Să zici, ok, eu persoane de astea am mai văzut în viața mea. Persoane care au venit și mi-au șoptit romanțe la ureche și în trecut m-am lăsat captată de acele, nu știu, vorbe frumoase care mi-ajungeau cumva la inimă, însă trebuie să demonstrezi cumva că ești un adult care are o experiență și care are o hai să rămân la cuvântul mândrie. Are o mândrie și nu se mai lasă călcat sau păcălit, nu călcat, păcălit. Da, cum este o atenționare la ce trebuie să fii atent, că apare din nou o persoană de genul ăsta în viața ta. Ce să zic? Mai mult de atât nu pot să zic. Hai să vedem surpriza sau la ce lucru sau de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. 8 de monede. Poate surpriza vine pe plan material pentru unii dintre voi, la locul de muncă, mult mai multă, nu știu, dedicație și așa mai departe. Un soi de cursuri în plus poate să fie, iar pentru alții dintre voi poate vine pe plan personal, pentru că 8 de monede ne arată o persoană care muncește, investește și muncește, se perfecționează pe ea însăși, se șlefuiește pe ea însăși, da? Pot fi cursuri de, nu știu, dezvoltare personală, de ce nu? Hai să vedem. Poate că aici ar trebui să te bucuri mai mult, să muncești cu drag și spor, indiferent că vorbim la locul de muncă, indiferent că vorbim despre munca personală cu tine însuți, muncește cu drag și spor. Aici avem 3 de monede care a căzut. 5 de spade, atenție la hiene. Ok, mai avem încă 2 cărți, la voi cu multe cărți. 7 de spade din nou și 10 de bute. Bun. Dacă voi faceți, nu știu, dacă e pe plan economic, să zicem, la locul de muncă, la job, surpriză, te pune șef să faci mai multe cursuri, nu știu, zic, sau îți propune
să faci o investiție într-o colaborare, să participi, să pui din partea ta, să faci eforturi, că e cartea eforturilor, 8 de monede, încât să te implici într-un ambient grupal la locul de muncă, să colaborezi cu un grup de persoane. Acum, că e negativ, nu știu exact dacă tu vei simți că e negativ sau nu. Poate fi, de ce nu? Ideea care este? Pentru tine va fi o surpriză pentru că te va pune exact cu persoanele care nu fac nimic sau care dacă au chef fac, dacă n-au chef nu fac și s-ar putea să cadă toate pe cărca ta. Poate fi și asta. Surpriza este una, hai să o numim apăsătoare pentru tine, pentru că tu vei fi cel care va ieși extenuat din această colaborare. Poate fi asta. Va trebui să preiei toată munca grupului, toate eforturile să le depui doar tu. Aici, într-un fel sau altul, putem să vorbim de faptul, ok, stai puțin că interesul rezultatelor, dacă aici trebuie să obținem niște rezultate, da? Pentru că de-aia facem eforturi. Rezultate bune, în echipă. Când vorbim despre o echipă și tu vezi că ceilalți dau bercul fugiții, nu participă în aceeași măsură ca tine, aici e vorba despre protestează, nu sta, da? Nu lua tu tot asupra ta să faci tu pentru că alții nu vor să se implice. Nu e despre asta. Tu acum o iei cum vrei și faci cum vrei la locul de muncă, însă când ai parte de hiene care se strecoară și te lasă pe tine cu tot greul acelui proiect, de exemplu, e doar alegerea ta că tu o să-ți rupi cărca singur. Da? E doar alegerea ta. Dacă vorbim despre propriul proiect, tu ești propriul tău proiect, vrei să te structurezi bine, vrei să muncești cu tine, să te șlefuiești, cum am zis, poate faci cursuri de dezvoltare personală. Aici e o avertizare. Tu poate faci cursuri, însă ai o mare problemă aici de perfecționism. Adică e ca și cum, domne, eu o să repet cursul ăla până când o să devin perfectă ca persoană. Nu există perfecțiunea, nu căuta perfecțiune. Vrea să ne spună acest 8 de monede. Trebuie să existe un soi de, nu știu dacă flexibilitate e corect spus, un soi de colaborare cu tine însuți și cu persoanele cu care încearcă să te ghideze, pentru că Trei de monede nu e doar cartea grupurilor, este cartea celui care are întrebări, se duce și pune întrebări, da? Caută, e cartea căutătorului de răspunsuri. Dacă tu cauți răspunsuri care să te perfecționeze sau să-ți dea o rețetă de perfect sau de perfecțiune, nu căuta asta, pentru că e ca și cum din ce în ce o să-ți fie mult mai greu să muncești cu tine și nu o să ajungi la rezultate benefice pentru tine, ci o să stai tot timpul să te învârți într-un mare cerc de sabotare, autosabotare personală, pardon. Da? E ca și cum, băi, la mine nu funcționează, dezvoltarea asta personală. Tot duc, întreb, pun întrebări concrete aici, adică la obiect și e ca și cum nu înțeleg nimic din ceea ce mi se spune, pentru mine nu funcționează, nu știu, sunt foarte multe lucruri care ți le complici singur în cazul în care vorbim despre o dezvoltare personală. Drumul pe care l-ai ales sau faptul că ești perfecționist în a te dezvolta perfect într-un fel sau altul, nu te duce nicăieri. E ca și cum renunță la
căutarea perfecțiunii întruchipate. Acum, dacă vorbim de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult, bucură-te de pentru cei care v-ați găsit vocația, pentru că aici putem să vorbim și despre asta. Unii dintre voi poate v-ați găsit vocația, nu știu, uite, sunteți buni să faceți, nu știu, habar n-am, dați cu ciocanul în monede, habar n-am, sunteți buni la ceva anume. Bucurați-vă de ceea ce ați descoperit în voi. Ideea este că trebuie să mai finisați într-un fel sau altul și să o faceți cu bucurie. Anumite lipsuri sau poate imperfecțiuni ale modului în care profesezi, să zicem așa, acea vocație. Pentru că dacă nu faci acele finisări, să zicem, și nu te bucuri de procesul de a face acele finisări, aici vorbim despre un drum complicat din punct de vedere vocațional. Vorbim despre faptul că poate la un moment dat vei renunța pentru că nu vei mai putea duce acea vocație, acel proiect, pentru că putem să vorbim de un proiect. Hai să dăm un exemplu ca să fie mai ușor de înțeles. Ți-ai găsit vocația, care o fie? Nu știu, nu contează. Ești profesor, să zicem. O faci cu mare drag. Însă, e nevoie de un anumit finisaj în ceea ce te privește, cum împarți cu ceilalți din suflet cunoașterea pe care tu o deții ca profesor, să zicem. Cât de bun profesor ești din punct de vedere vocațional. Tu poți să fii pâinea lui Dumnezeu și să nu vezi niciun fel de... să te chinui, să îi faci pe elevi să înțeleagă într-un mod particular, da? Așa cum consideri tu că ți iese autentic. Și nu-ți iese rezultate. Nu-ți iese rezultate. Ca și cum toate eforturile tale nu duc nicăieri. Și aici, de ce este nevoie de finisare? Poate că, da, tu ești un foarte bun profesor și poate știi să înveți pe elevii într-un mod practic, de ce nu? Sau poate înveți într-un mod artistic și ar trebui să înveți într-un mod practic. Aici există această conotație. Trebuie să finisezi cumva modul în care tu, să spunem, transmiți acele învățări sau învățături elevilor, da? Ca să nu fie această vocație o corvoadă pentru tine. Să nu simți că nu te ascultă elevii, să nu mai simți că e o luptă continuă când ajungi la ore, ei fac gălăgie, se distrag cu altceva, da? Și pentru tine e ca și cum, mamă, ce stres. Păi eu m-am făcut profesor pentru că e vocațional și ajung să predau unor copii care nici măcar nu mă ascultă la ore. Și aici e vorba despre, ok, gândește ce ai putea să schimbi, să finisezi, ca să trezești, într-un fel sau altul, curiozitatea acelor copii să te asculte. Cam asta pot să spun. În cazul în care vorbim despre vocație, bineînțeles. E ca și cum trebuie, și dacă nu e vorba despre o vocație. În această lună, bucură-te de fă cu bucurie eforturi
ca să nu ajungi doar să simți nevoia de a da bir cu fugiții într-o anumită situație din viața ta pentru că este mult prea complicată acea situație. Fă cu plăcere ceva pentru a nu trăi sub presiune. Da, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!